Da? Da, doi. Hai bă. Vamos! Ha. Haideți bă, ce aveți? Opa. Păi și eu. Tudor, îl dau și eu. E cineva în bol? Nu e, hai. Hai. E copii de la gheat. E Eva. Oh, Eva! Mamă, îmi sare casca de pe cap cu GoPro ăsta. Nu, Vlad. Ui, ui, ui. Insane. Face așa. Racer. Wow! Opa! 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 M-ai văzut? Da, ai dat la două. Coi ce mișto să-mi faci până astea. Hai. Upsi! Hai înapoi să... Coi! Dă-te! Coi! Hai să-l batem cu aia! Pula mea-i chiperul ăla. Nu știu că e, dar tu ce făcea tâmpitul ăla? Nu știu cui! Păi, dă când e chiperul cu piatră. Habar n-am. Și piatră cu ei. E piatră, nu e pământ. Hai, nu, lasă, nu luăm. Ha. Îi mai dăm o dată? Da, follow cam. Oh, tură pescării în carol frumos cu toți băieții grei. Ok. Prea mișto, prea mișto. Am aterizat așa la flat. Da? Bă, și mai erau doi gen.